Este un episod, astăzi ne jucăm camionul ăla în Roblox, care s-a jucat, cred că Sinner, Crona, Pici, Crona cu Pici. Și eu nu vreau să caută puii mei, bă, dă un măsă de treabă, bă, nu vreau să caut, mă. Cine vrea să caute cu un cuțit? Bă, stai, mă. Ce nu este pistol? Da. De ce caut? Cred că... De cine a râs, mă? Dar mă amuză, mă. Bă, cine tot dă dă-ia, hot? Cine tot dă mimuri? Bine, sunete de mimuri. Aici m-a să ascunde. Aici m-a făcea puterile astea. Să face asta. Să schiu paletă. Sunt o paletă blondă. Ce am, mă, sunt paletă? Nu pot să găsesc un om, mă? Așa paletă îs, mă? Bă, dar cine bidă, mă? Îi dau ajutor, mă. Cumpăr ceva de pe shop. Da, nu cred că cumpăr nimic de pe shop interesant. Nu cred că există. Bă, de ce copiau Murder Mystery 2, bra? De ce este bănuți, bra? De ce nu... Bă, că spune altă forma monedă. Nu știu, de pizza, ca Among Us, dar... Serios. Pizza măcar să pună forma. Bă, la fiu. Să nu vreau. Dacă ar fi cu pusca, ar fi murit. Deci, da, cred că nu găsesc nimic. Dar de pui nimic să ascunde ăsta. Bă, aici mă ascunde, da. Aici, în corsul ăsta. Și cred că te da chiar. Arb, nu? Și încă o dată. Dacă mă minți prost, e din cauza că mă joc de pe telefon. Dacă mă jucam de pe calculator, vreau să-mi fac un cort de pe calculator des. Nu am chef să fac asta. Vreau să prea mult. Trebuie să fac abonamentul. Eu nu bag abonamentul meu cu vârsta mea. Cu vârsta mea de 12 ani. Vreau să spun doar un lucru. 2, 1. Invers. 12 ani am. Să mă apuc. 12. Ce scrie asta? Deci am 12 ani. Ăsta știți care 12 ani. Ce știți care 12 ani? La cine-i pasă, bro? Mă ascund! No way, mă ascund. Tu te-am nu mă fac cum vrei tu. Apăs pe căsta ca să fac toialul de pipi rău. Vedem ce fac. O să mă vadă cineva? Da, mă vede. Gen, cred că mor pe asta sus. Și o să fac eu ceva poster amuzant. Bă, stai, bă, te dă cu... A, te dă cu... No way. Vedem. Aici. Pun. Iau culoarea. Mă. No way. Mă, nu negru, mă. Bă, ce bolungi s-au ăștia. Bă, du-te, mă, mă pichez. Bă, cum e culoarea arbă? Așa. Doamne, iată, bolundă. Bă, pe partea. Bă, noi. Se mai ușor joc, mă. Dacă costă 7 euro jocul ăsta, mă. Da, cred că mă cam văd. Deci dacă nu mă văd, eu m-am pus să trori, gen. Ce pula. Bă, am numai
să repete că am dat indiatore. Toată lumea știe gluma. Dacă nu știți, sunteți vă de capul tău. Vă de capul vostru, adică. Bă, el nu înțeleg cum mă vede. Gen, cred că ne dau o șansă să fugă pe aici. Ne dau o șansă. Ne dau o șansă. O să mă pun aici. Nu ne dau o șansă. Ce aveți? Ne dai eu o șansă? De ce trebuie să ne dai o șansă? Bun. Bun. Și da, știu să folosesc. Păi va fi de asta nu știu să folosesc. Mai e ceva foarte deschis, nu? Bă, da, gata, am nimerit. Asta am nimerit-o. Și totul mai deschis. Nu. Să revenim, ceva genul. Bă, vezi că să vede diferent. Bă, dă o brânză, bă, asta srab să fii. Să nu mă... Doamne, iartă-mă, ce făzește, mă. Doamne, iartă! Bă, fata, ai bolunda la cap. Fate. Fate, mă, acolo. Ce prost-i! Ce prost! Nu că deschid. No way. Bă, de toată-s minor, bă. Bă, ești vorund. Dacă dau în ruletă. Schintare pe un carte cuțit. M-a plecat. Come on. De ce m-a picat camera? De ce m-a urât până aici? Ok. Păi nu tot. Da, se pare că din nou sunt... Nu? Iar am ascund. Păi vezi că arta asta îmi place. Arta asta mai merit. Păi cum a căzut ăla. Și eu sunt ăla. Păcat că aici. Băi, da, are problemă Roblox-ul. Adică că tu miști gen. Bă, să schimbi forma sau ceva. Poți, da. Poți. Vedem ce să fac. Dacă oamenii mei nu mă văd, e bine, sunt prosti. Gen. Nu poate să spuneți. Dacă ați plecat cu mine în mes și nu m-ați găsit în rocul ăsta, știți prosti. Ne. Uite, mă. Bă, Doamne, iată-mă, disperat cu găina aia, mă. De somnul m-a disperat. Mamă, ce rog bun. Mamă, ce rog bun am găsit, mă. Care e maro, băieți? Știi maro? Știi maro, mă. Ăsta. Nu cred că este maro. Este mamul negru. Dar nu contează. Tu deschid aia, mă. Bă, nici măcar nu mă văd. Bă, piciorul. Piciorul, mă. Piciorul, așa. Trebuie să punem în acum. Gen, bă, să spuneți dacă mă văd. Nu văd că mă... Poate trebuie să mă miz puțin. Cred că nu... Dar care ar fi șanse să mă găsească cineva, gen, fără ecui? M-am blocat. No. Bă, stai, mă. Da, știu ce o să spuneți. Bă, vă tăveți rău, bă.
Ce modul... Bă, tăceți din gură. Ok. Gen, doar tăceți. Voi sunteți relevanți, adică... Nu sunt noob ca voi, ok? Nu știți găina, mă. Ok, că oamenii mei sunt orbi. Da, deci că stimam așa. Bă, băieți, cum e bolun. Bravo, mă, geți-mă de clip, cam asta a fost episodul, mai vedem data viitoare. Să dă asta mai întâi să punem spinul. Ce-a plecat? Te rog ăsta. Roa de aur. Yes! Epic! Asta a fost episodul, mai vedem data viitoare. Am fost Denis. Hai, băi! A, da. Este o istorie. Ce are față, ce are mâini. Gen, fără coturi. Gen, fără fule. Vă las 5 secunde în comentarii. Țațur. Țațură s-a auzit. La care se mufteție. Nu te pe telefon, frate. Hai, pa. Eu am fost Denis. Dăm data viitoare. Ha, ha.